Asta e episodul 2. Iese mango. Oh my god. Doamne să fie. Mamă câți bani. Da, iardei. Au. Nu e. N-am bani. I'm not bani. N-am bani. N-am bani. Uite, să cam încă 180. Petru, câte colbuxi am? Nu. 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 424. Super! Am avut. Dar nu mai vreau. Ce fac cu arișul? Că nu mai pot să pun. Stai. Dau la asta arișul, na. Na, stupid. Asta stupid. Stai, s-a deschis? Încă nu s-a... Eu stau. Aoleu. Iaco de la Valeleu, Iaco. Pe unde s-aude? Normal un copil, nu trebuie să stea până la 5 dimineața. Asta și eu odată și... Ama, găgătar și găgătar. Valeleu. Stai, să iau asta. De să nu puteam să o iau pe bombini cu zâini. Pe bombini cu zâini. Bombini cu zâini. N-am. Ia. Ăla tot? Wow! Bă, trebuie de alea de vampiri. Dar nu cred că mai am. Nu cred că mai am acum. Mai e? Nu. Trebuie de alea de vampiri. Asta e a mea, bă. Dar de ce nu pot să... Asta. Mă. Andei, Valeleu, andei.
Așa. Aoleu, văleleu, tu. Nu, Iere, tu nebună tu. Tu ești nebună. Că mă muști. Mami, îmi puscă gâtul. Uite, mama mi-a făcut o căniță, fac și salată. Dar nu mi-e foame. Aoleu, îmi puscă gâtul. Mami, îmi puscă gâtul. Mă doare în gât. Îmi puscă gâtul. Văleleu. E, mă acum chiar. Dacă văleleu. 99. Dacă dați like și subscribe. Mă acum ca aici. Iar, mă acum. Dar nu înțeleg de ce vreau să mă acum. Like. Strângem 1 milion de like-uri și 1 milion de abonați. Da, că și cu plantajul se strica calculatorul.